Am porumbelul acesta de la Măgirescu. Majoritatea prietenilor mei știu că porumbelul acesta a fost tratat de tricomonoză. Acum este bine 100%. A făcut și reproducție. Are 2 pui. Mulți mă întreabă cum l-am tratat și ce am folosit eu pentru tratarea lui. Am folosit Lincospectin. 3 zile, după cap 3 ml. Împreună cu acest medicament am folosit și Enteroguard pastile. A 3-a zi am stopat Lincospectin și am continuat cu Enteroguard. Total 5 zile tratament. Pe lângă aceste pastile am folosit ceva pentru energie. Și a revenit 100%. Hai să vă arăt ce puișori a făcut. Cu aceste 2 tratamente am reușit să aduc porumbelul din nou la viață. Succes!